Bagă. Hai, zi acum. Încălzire pentru tablă. Are deja 300. Da. 325. Gata. Gata, s-a încheiat? Nu s-a încheiat. Acum avem o opțiunea cu nasul pe piept. Nasul pe piept. Gata. Deci suntem pregătiți pentru atac. Deci, estimații noștri telespectatori, aceasta a fost un reportaj de la Caius, bineînțeles, nu, a fost o filmare. A fost încălzirea necesară pentru a sui niște plăci de țiglă, de tablă sus pe casă. Adrian Sandu, țineți aproape, de la Giura din grădină, țineți aproape, Adrian Sandu.